Bună, dragilor, și bine v-am găsit! Eu sunt Simona de la Casa Vie și astăzi vreau să vorbim despre amenajarea bucătăriei cu un buget redus. Să începem! Procesul de amenajare sau de restaurare a casei poate să fie unul interesant și pentru care vei lucra cu drag și spor. Totuși, atunci când ai un buget limitat, întregul proces poate deveni o sursă de stres. Însă nu este nevoie să te îngrijorezi, deoarece există soluții ușoare și la îndemână la care poți apela. Atunci când vine vorba de bucătărie, acesta este un spațiu important al locuinței. În general, o bună parte din timp se petrece în bucătărie. Fie că ești o gospodină care îți place să gătești sau nu, încăperea destinată preparării hranei este una necesară pentru orice cămin. De aceea, cel mai probabil îți dorești să fie complet utilată, cu un aspect aparte și aer modern. Clipul de astăzi este destinat amenajării bucătăriei, iar sfaturile pe care ți le oferim astăzi pot să fie de un real folos. Află cum să planifici totul din timp, fără să-ți scape vreun detaliu. Iată așadar sfaturile noastre pentru un proces optim. În primul rând, asigură-te că ai realizat o analiză precisă întregului proiect și documentează-te cu acuratețe pentru a avea în vedere fiecare posibilitate existentă. Compară prețurile și vezi ceea ce e mai avantajos pentru tine. Totuși, e important să nu uiți de calitate. Astfel, sfatul meu este ca bugetul pe care îl vei stabili să fie potrivit pentru fiecare piesă din bucătărie. Atunci când ideile tale nu îți oferă suficientă încredere, te gândești să apelezi la un specialist. Desigur, vei avea nevoie de un buget în plus, însă costurile pentru un designer interior nu sunt atât de ridicate. Contează foarte mult dimensiunea proiectului, însă ideile și soluțiile pe care ți le oferă un specialist îți vor fi de mare ajutor. Nu uita, profesioniștii vin mereu cu idei conforme pentru situație. În plus, rezultatul final îți va îndeplini fiecare criteriu, iar tu vei fi pe deplin mulțumit. Un alt lucru important este să îți oferi o siguranță prin alocarea unei marge de 500-1000 de lei în plus față de bugetul alocat. E important să știi că anumite produse care se află la prețuri avantajoase pot să nu fie potrivite pentru tine. Totodată, există mulți factori care pot influența activitatea de reamenajare. Spre exemplu, s-ar putea să achiziționezi piese de dimensiuni nepotrivite și există posibilitatea ca chiuveta sau aragazul să nu fie potrivite pentru mobilierul pe care l-ai ales. Apoi, gândește-te la ce fel de bucătărie îți dorești. Poți să optezi pentru o bucătărie open space sau una închisă. Pentru a face o alegere optimă în acest sens, trebuie să te gândești cât timp aloci gătitului. Dacă vei alege un spațiu deschis, vei avea cu siguranță nevoie de o hotă și un loc unde se servește masa. Aici e important să ai grijă la decor, pentru că încăperia nu este delimitată și recomandarea mea este să asortezi piesele din bucătărie cu cele care se află deja în living. Dar, bineînțeles, e important și să nu aglomerezi. Dimensiunea spațiului nu contează atât de mult. Mai important să știi cum să le organizezi pe toate. Când ai o bucătărie mică, deciziile trebuie să fie foarte bine gândite. Și îmi doresc să-ți ofer câteva sfaturi pentru a amenaja o bucătărie practică și funcțională. Optează pentru culori deschise și apelează la accente de contrast. Desigur, poți alegi și mobilierul în funcție de acest criteriu. Ferește-te de acoperirea integrală a pereților, deoarece un spațiu prea încărcat poate da impresia unor dimensiuni mai mici, lucru pe care nu cred că ți-l dorești neapărat. Totuși, ce poți să folosești în schimb sunt acele rafturi sau etajere deschise. Un alt lucru important este să selectezi mobilierul care are mai multe funcții de utilizare. Nu uita să fie unul care să incorporeze electrocasnicele. Iar, pentru un aspect deosebit și pentru iluzia unui spațiu mai mare, poți folosi o aranjare liniară. Obține astfel o bucătărie elegantă cu ușurință, indiferent în ce situație te afli. Este surprinzător să vezi ce se poate face și cu un buget restrâns. Poți să ajungi la rezultatele mult visate, fără să depui un efort imens din punct de vedere financiar. Acum că știi câțiva pași care te pot aduce mai aproape de neîmplinirea dorințelor tale, nu uita să ne ții și pe noi la curent cu parcursul pe care îl ai. Tu ce alegere ai făcut în ultima renovare? Plănuiești să-ți revizuiești spațiul? Oferă-ne și nouă soluțiile tale pentru diferitele complicații pe care le-ai întâlnit. Suntem curioși să vedem cum decurge procesul de renovare pentru fiecare dintre voi și așteptăm răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii. Totodată, vă invităm să ne dați like, share și subscribe pentru a putea să vă oferim în continuare informații valoroase în materie de design. Pe curând! Pa, pa!